discuția noastră, să ne prezinți o legendă, ca să spun așa, japoneză, și anume o Toyota Supra MK4. MK4, da. Da, codul a 80 parcă, da, nu? Spune, Marius, ce te-a determinat în primul rând să-mi cumperi o japoneză? De când eram copil, mi-au plăcut japonezele. Prima oară Skyline-ul, de ăla am aflat. Toată lumea din filme, nu? Da, normal. DFS-ul? DFS-ul, dar nu mai știu care. Sincer, știu că Skyline-ul. Cred că mai e bun ăla. După care am aflat de Supra. Când a apărut Fast and Furious, eu eram încă copil. Aveam treabă, nu știam ce e aia mașină. Păi să știi că mașina asta, așa cum la volan, parcă îmi da așa puțin senzația de Fast and Furious, de NFS, de chestii de astea. Deci fără să vrei, mă uit la ea și e plină pe aici de ceasuri, de... Da. Spune, cum ai achiziționat mașina? De unde ai luat-o? Cum ai găsit-o? Spune puțin povestea. Am căutat pe tot felul de site-uri de mașini rulate în Europa. Da? Căutând special Supra. Și am ajuns pe un site care nu era tocmai cunoscut, să zic așa, un eBay al germanilor. Am înțeles, da. Acolo ai găsit-o, nu? Da. Ai luat legătura? Am luat legătura cu băiatul, am ai fost cumpărat? Am fost la el, am văzut mașina, mi-am făcut și o inspecție la tub, să fiu sigur că e ok. Ai venit pe rost cu ea? Da, am venit. Am înțeles de la tine. Da. Foarte tare. Cum s-a comportat mașina, ok? Extraordinar. Fără... Cine la început să spun? Că mașina asta atrage, în primul rând, că e o Supra, clar atrage priviri, și în al doilea rând, cauza culorii. Da. Și au o culoare deosebită pe mașină. Văd că și interiorul inclusiv a fost vopsit. Da. De obicei, la Supra, plasticul ăsta vine vopsit în culoarea caroseriei. Deci ne-a vopsit mașina, a avut grijă să facă exact cum trebuie. Mașina, în continuare, este practic GDM, cum spune, nu? Japan, da. Domestic Machinery, volan pe dreapta. Da. Și o Supra... așa cum trebuie. Ce motor e mașina? 3.220 de cai. Da. Ar fi doar pe roțile spate, nu? Da. Am înțeles. Cutia este în 4 trepte. 4 trepte. Și mi-ai spus ceva de un buton de overdrive, nu? Da, butonul de overdrive. Să le spunem și oamenilor ce înseamnă, adică... Aici jos, când este apăsat, mașina nu intră în viteza a 3-a... A 4-a. A 4-a. Nu intră în viteza a 4-a, ca să nu... Am înțeles. Uzeze ambreiajul. Practic, în oraș, la cât se durează mașina asta, cred că nici nu ai avea nevoie mai mult de 3-a. În principal, da. Dar în caz că intră ea într-a 4-a, după aia, când apeși accelerația, intră înapoi într-a 3-a și se uzează aiurea. Am înțeles. Și odată apăsat, când ea retrogradează, înapoi în a 3-a, ea trebuie să apeși sau rămâne activată? Nu, nu, nu. Când e apăsat, ea clar nu mai intră într-a 4-a, după care, dacă ea este într-a 4-a și apeși, coboară. Am înțeles. Uitam că unghiul e destul de mic. Da. Toci foarte larg mașina. Și body kit-ul ăsta, poți să-mi spui ceva despre el? E foarte impresionant, adică mașina... Noi am postat printre primii poza, ca să zic așa, cu mașina asta pe internet. Și asta a tras la ea cel mai mult. Body kit-ul, primul rând, și culoarea în al doilea rând. E white body kit de Supra. Luat de pe internet, nu este custom made. Cum e foarte frumos. Foarte. Scaunele, unde sparcu. Foarte bine. Da. Susține lateral absolut totul. Tu le-ai montat sau așa au venit? Nu, au venit pe mașină. Volanul de la Momo. Da. Poți să ne spui puțin despre ceasul ăsta de aici din bord? Ce ne vezi tot? Ăsta a fost că e amperajul de la baterie, nu? Amperajul, da, de la baterie. Temperatura la apă? Temperatura apă. Aici este vacuumul, presiunea la ulei și temperatura la ulei. Am înțeles, ele așa vin pe orice Supra, nu? Nu, nu, nu. 150 de dolari bucată. Am înțeles. Asta bine. Da. Am înțeles de la tine că ai vrea să-i pui și urmează un turbo, nu? Da. Trebuie. Băi, la cum se aude acum mașina asta? Bine, poate doar să tragă mai tare, probabil. Dar da. Cred că sigur nu e nevoie, că am văzut că mașina se învinge foarte bine. Este foarte... Cum reacționează lumea când te vede pe știința cu Supra? Băi, înseamnă că toți copiii trebuie direct cu filme. Principal poze, filme, m-au oprit poliția să-mi spună că am o mașină foarte frumoasă. Mai rar așa, într-adevăr, la noi, da? Așa nu știu legătura cu tine, n-ai văzut? Da. Și mă bucur că ai fost între puținii oameni care au spus da din prima, fără să te-a contentul. Păi nu aveam de ce să spun.
cum te obișnuit cu volan pe dreapta, că am vitez că înainte ai avut un BMW. 1300 de kilometri când am făcut din Germania, am obișnuit și n-aveam. Am obișnuit eu acum, da, da, voi, da, corect. Mai ales foarte că am făcut într-o bucată, fără nicio oprire. Mamă, de sunetul ăsta, cred că trezești toți vecinii, nu? Trezesc vecinii cu sunetul și după aia țin drept alarmele care rămân în spatele meu. Ultimul lucru vreau să te întreb. Spune puțin, ce este acest lucru de la Apex? Acest Apex Rev Per Speed îți împarte durațiile la viteză, îți face un fel de grafic. Am înțeles, am înțeles. Măsoară timp 0-100, lap times. Am înțeles. Foarte frumos să mergi. Să stăpânesc sănătos, că toată ce ai achiziționat-o încă o dată, îți spun. Extraordinar de frumoasă mașină. Sper că cei care nu urmăresc o să fie bucuroși că am făcut astfel de mașină. Și mai ales cu mașina asta care, sincer spun, ai văzut, a nevoit internetul la un moment dat. Am fost. Da, toată lumea, pe orice site auto, dacă te uiți, de pasionați de nu știu orice, găsești poze cu mașina asta, exact cu asta. Mă bucur că am fost noi primii care am luat legătura cu tine și am făcut un clip. Și îți mulțumesc mult încă o dată că ești invitația noastră. Mulțumesc la fel. Până data viitoare vă spunem la revedere. La revedere.